Știți? Nu inventăm ceva anume. Aici suntem, aici facem. Nu? Cred că n-ați început, nu? Bun. Și m-am gândit la el, că el este mai izolat așa. În ultima vreme și aveți în situații de izolare. Știți cum e? Te gândești numai la ființa dragă. Nu? Acolo ți aștepți. Da? Gata. Ia să vedem ce am scris eu. Nu cunoașteți exerciții, așa că nu e nevoie să faceți vreun efort. Ok, și o 50. Ha? Izomorfisme de corpuri. De corpuri. Exerciții. Vedeți? De altfel, am mai spus cum e treaba. Da? Și am propus exercițiu. Să zicem că exercițiul este al treilea, cu partea întâia A. Da? Exercițiul 3. A. Legile de compoziție interne. Da? Interne, legile de compoziție. Relațiile. X compus cu Y. Iată semnul ăsta, da? Să le bine, are. X compus cu Y, dacă îl fac egal cu X plus Y minus 4 și X compus cu Y egal cu XY minus 4X minus 4Y plus 20. Da? Plus 20. Legem așa. Determină pe R o structură de corp comutativ. De corp comutativ. Și punctul B și corpul de la punctul A să rezolvăm punctul D. Adică să arătăm că între aceste două corpuri, a numerelor reale și a corpului de la punctul A, există un izomorfism de forma aceasta. Cum vom proceda? Așa cum a spus cineva. Întâi vom determina parametrii A și B real, astfel încât funcția astfel obținută să îndeplinească următoarele condiții. 1. Așa, 1. F de X să fie aplicație obiectivă. Atât, aplicație obiectivă. 2. F de X plus Y egal cu F de X plus F de Y. Da? 2. F de X înmulțit cu Y să fie egal cu F de X compus cu așa. Ia să vedem cum determinăm A și B. Din condiția ca F de 0 să fie egal cu 4 și F de 1 să fie egal cu 5, rezultă sistemul. Care e sistemul? F de 0. 0 plus B, deci B egal cu 4. Și F de 1, adică A plus B egal cu 5. Deci se vede A, deci B egal cu 4, A egal cu 1. Rezultă funcția F de X egal cu X plus 4. Asta e prima etapă. Prima etapă e gata. Urmează al doilea, care face etapa verificare și alte două condiții. Nu. Aici ar mai trebui de spus ceva. Nu? Tot persoana respectivă, sau hai să zicem că altcineva, să arătăm că funcția, despre funcția asta X plus 4, ce știm? Este o funcție liniară,
orice funcție lineară, definită cu mulțimea numerelor reale, este bijectivă. Deci nu mai intrăm în amănunte, nu mai afirmăm acest fapt. Nu? Orice funcție lineară, de formă ax plus b, în cazul nostru x plus 4, este bijectivă pe mulțimea numerelor. Bine, în general, așa, ar mai câteva lucruri de spus. De exemplu, din punct de vedere critic. Am fost uneori aspru cu dumneavoastră. Am fost aspru, necruțător chiar. Am... Nu? Dar toată această tendință a fost cu... Nu? Toată această atitudine a fost cu tendința de a vă aduce la realitate. Atunci când, după firea dumneavoastră, în momentul respectiv, erați puțin plecați. Da? Fiecare cu gândul la durerea lui. Așa că, întorcându-ne la realitate, fiecare, după pregătire, după măsura dorințelor, după măsura intereselor, conforme cu profesia aleasă, ați insistat mai mult sau mai puțin. Eu zic așa că, în general, v-a plăcut materialul, eu așa am simțit, și chiar cei care vor avea mai puțin nevoie de matematică, mai târziu, ar să folosească măcar din partea de raționament a ei ceva. Da? Din tainele astea de a despica lucrurile așa, mai multe. Și asta este foarte mult în domeniul în care l-ați ales. Eu vă urez succes. Vă doresc să fiți totdeauna tot așa bine dispuși, cum ați fost la ora de matematică. Nu este neapărat matematică, nu este necesar ca matematica să facă așa sub fiorul ăsta. Au mai fost câteodată supărat pe unele dintre noastre care nu, în momentul respectiv, era cazul să mai până la punct. Supărarea au trecut. Lucrurile de obicei se uită că așa e în legea naturii, facem loc la alte lucruri plăcute. Așa că, încă o dată, eu am fost mulțumit din modul cum ați lucrat. Vă urez succes și aștept ca rezultatele să fie așa cum le-ați dorit. Trebuie pentru asta insistență și încredere în forțele noastre. Aveți, sunteți tineri, dispuneți, dar uneori nu insistați suficient. Trebuie insistat cu tot din adevăr. Și rezultatele vor fi de partea noastră. Vă urez mult succes și părinților noastre felicitări pentru educația care v-au dat-o și sper că nici de aici încolo nu o să-i dezamăgiți.